Pot să-l introducem acum pe Costin Bogdan, copywriter Mochen. Te rog frumos, Costin. Si, mersi. Salut, sunt Costin. Salut, Costin! Ce faci? Bun, eu o să vorbesc acum despre marketing de conținut din perspectiva unui creativ. Ce văd eu, cum văd eu marketingul de conținut? De fapt, în momentul ăsta, văd multe branduri care nu fac chiar ce trebuie. Aș vrea să vă imaginați un pic, dacă puteți, că sunteți la prima întâlnire cu cineva. Și sunteți la un restaurant sau la o cafenea și, bineînțeles, trebuie să faceți conversație cu persoana respectivă. Și care e primul lucru pe care îl spuneți? Hei, ție cum îți plac sandwich-urile toamna asta? Sau, nu-i așa că îți place să bei cafea alături de cei dragi? Mie îmi place. Sau, așa e că vă plac răsăriturile de soare? Uite o poză cum răsărit. Problema e că cam asta fac brandurile, multe dintre ele, pentru că nu iau un serios content marketing. De regulă e un conținut ăla de igienă. Hai să posteze cineva acolo în fiecare zi, luăm câteva like-uri, unii chiar sunt oameni care chiar comentează la genul ăsta de posturi, și dar mă întreb care e problema cu ei. Adică dacă tu ești genul de om care, nu știu, răspunde la o întrebare, ție cum îți plac sandwich-urile dimineața, mie îmi place când le face soțul meu și apoi vede împreună, e clar că ai o problemă. Adică nu ești chiar genul ăla de key opinion leader, ăla cu 5.000 de prieteni pe Facebook și 1.000 de prieteni, încă alte mii de followeri, pe care îl vrei, ăla care vrei să fie atent la tine și care vrea să comenteze. Problema e că marketingul în conținut nu se face neapărat cu gândire strategică și cu creație. Nu se face cu art și copy. Și de asta el trebuie tratat ca orice altă bucată de comunicare. Când ne uităm în ATL și vedem, mai sunt spoturi, printuri bune, mai sunt activări mai mișto, dar totuși conținutul se vede că nu e făcut de un art și un copy și se vede că nu are gândire strategică în spate. Și cred că de asta e nevoie, că de asta spunea Andreea înainte, că trebuie să fie oameni profesioniști și că conținutul e la fel de important ca oamenii care îl fac. Și acum aș vrea să trec cu câteva exemple de așa da, cam cum văd eu marketingul de conținut. O să vă arăt niște exemple ce mi-a plăcut mie în ultimul an. Asta e Hypebeast. E un site, un retailer de haine. Ce au ei pe lângă site-ul ăsta pe care vând haine, au și o publicație pe care o citesc foarte mulți oameni. Pentru publicația asta ei folosesc fashion designer și jurnaliști de modă pe care i-au luat de la cele mai tari publicații de modă. I-au luat de la el și așa mai departe. Și de asta are super, super succes. Cred că în momentul ăsta, dacă ești retailer, e imperios necesar să faci marketing de conținut, să faci content. Pentru că tu ai foarte multe branduri și vrei ca oamenii să le cumpere de la tine. Și pentru asta trebuie să ai o voce, să fii o somitate în materie de modă, în materie de tech, în materie de orice. Când ești retailer, tu vinzi foarte multe branduri. De ce aș veni să le cumpăr tocmai de la tine? Pentru că tu te pricepi, tu mi-arăți cu articolele tale că te pricepi. Deci, na, retail, mai bine you can't live in my shoes, promise.
doar unul din cele peste 200 de filmulețe pe care le are canalul de YouTube Beats by Dr. Dre pe care le are acolo. Au folosit artiști și oameni din lumea sportului sportiv cu platforma The Game Before the Game și au creat conținut mișto cu el. Chiar au creat conținut foarte bun. Sunt filmate foarte bine, au povești interesante, e vorba de acel game before the game, când stai și asculti o piesă și îți bagi peștele în urechi și vrei să-i vezi. E interesant. Vrei să vezi cum se pregătesc artiștii, fie că e vorba de LeBron James, care e sportiv. Vrei să vezi cum se pregătește înainte de un meci de basket. Vrei să, nu știu, să o vezi pe Nicki Minaj cum se pregătește înainte de un concert, ce ascultă, care e acel game before the game al ei. E interesant. Și de asta, Beats by Dr. Dre acum e unde e. Cumpărat de absolut toată lumea. Deci afară, vezi pe toți cu fake-uri de Beats by Dr. Dre. Așa arată platforma. Și acum vreau să vă arăt Flickr-ul Casei Albe. Ăsta e contul de Flickr al Casei Albe. Și foarte amuzant, sunt doar câteva poze. De tare că pune și Casa Albă face marketing de conținut și face marketing relevant. Pe Flickr-ul ăsta sunt poze cu Obama, cu Michel, cu, mă rog, mici glumite pe care le fac. Și, în general, insight-uri din Casa Albă și povești pe care tu nu le vezi. De fapt, sunt oameni, cum arată ei ca oameni, cum sunt în spatele capului de filmat. Casa Albă e foarte tare că reușește să facă chestia asta și asumă. Adică, totuși, e destul de controversat. Nu e ușor să dai din casă atunci când ești Casa Albă. No pun intended. Uitați, aici e un GIF în care Obama e la Zagari Fianakis, la Between Two Ferns, a avut curaj să duc acolo. E tare. Dacă ai curaj să duci acolo, adică cu el aici mult mai rău. Dar Obama a avut curaj să duci acolo. E tare. Se leagă de... Au tensiune, au intrigă. Puneți-l și pe Iohannis. Nu l-am. Și nu e teamă. Să-l aduci filmulețul data viitoare. Da. Știu că e lung, dar e foarte mișto că au atacat o tensiune foarte, foarte puternică în momentul ăsta. Respectiv acesta mâncare procesată, genetic și biomodificată, aparent. Se discută foarte mult în jurul subiectul ăsta și e delicat, mai ales că cipotele înainte nu erau cei mai ok la capitolul ăsta. Dar au avut curaj, au început mai întâi cu Google Black Cold Start și acum au campania asta de Scarecrow. Ce tare e ce au făcut pe lângă din tensiunea asta, au făcut o aplicație, un joc. Au făcut un joc care a fost în, nu știu, numărul 1 în App Store la Games, nu știu, cred că o lună întreagă a fost în numărul 1 în App Store. Au creat foarte mult content plecând de la tensiunea asta și cred că poți să creezi content relevant atunci când ai o tensiune, când ai o intrigă. Ceea ce mă duce la, mă rog, concluzia pe care aș vrea să o trag, că nu ai cum să faci conte de calitate dacă nu ai o intrigă sau dacă nu ai o, tensiune în ceea ce spui. Vedeți, toate exemplele de acum au intrigă, sunt interesante. The game before the game. Ce se întâmplă acolo? Omul ăla se concentrează cu ceva. Avem cipotul, unde tensiunea e pe fund. Iarăși avem Casa Albă, unde există tensiuni politice. Trebuie să ai, nu poți să fii safe atunci când vrei să faci content de calitate. Pentru că dacă e safe, nu generezi conversație. Dacă e safe, nu ai hater. Și e bine să ai hater. E foarte bine să ai hater. Dacă te place toată lumea, de fapt, nu te place nimeni. Mai vezi video-uri de alea pe YouTube care au o bară de like super mare și te uiți la view-uri, 60 ceva de view-uri, probabil făcute de, nu știu, familia omului de marketing și al publicitarului care a spus spotul.
nu faci nimic dacă nu ai conversație și nu ai hate. E bine că atunci când tu ai un conținut controversat, fie că e vorba de un articol, de o poză, de un film, de un video content, e bine să ai hate, e bine să fie cineva împotriva ta, pentru că ăștia generează conversație. Dacă toată lumea te place, nu o să ai pic de conversație acolo. Înseamnă e nasol. Deci, acum nu spun că ar trebui să avem numai hate, să fie varia, dislike, cum vedem pe la, nu știu, Justin Bieber, să zic. Deși el e un caz de succes. Cred că trebuie să, nu știu, acolo e o pondere perfectă între like-uri și dislike. Cred că pe viitor, cine nu o să aibă hater, o să-și cumpere. O să existe meseria asta, da, de hater. Și cred că adică, am niște prieteni care s-ar potrivi perfect pe meseria asta. Se califică. Serios, cred că va fi plătită. Nu plumesc. Pentru că eu să generez conversații. Dacă tu nu o să ai un content destul de bun, tu nu o să ai un content relevant, interesant, dacă nu o să-ți folosești echipa de creație pentru content, va trebui să plătești un hater, cum oamenii plătesc acum clipe, care se facă mai multe view-uri, îți plătești un hater care să genereze conversații. Și mai mult ceea ce poate să facă haterul ăsta, este să obțină brand believers. Pentru că de fiecare dată când cineva o să comenteze împotriva brandului tău, se vor trezi 3 salapere. Și ăștia care o să lapere, sunt cei mai fideli consumatori ai tăi. Astăzi îți iau apărarea, mâine sunt la raft și îți cumpără produsul. Haters make you famous. Asta am avut de spus. Dacă aveți întrebări, hater prin stată, da? Uite aici întrebare. Mai așa acolo. Am o întrebare. Și tu și Andreea ați dat exemple de branduri din afară care fac content marketing bine. Da. În România, cum stăm și dacă aveți unul, două, câteva nume care fac asta bine? Exemple. Mersi. Nu, în general nu dăm exemplele făcute de noi, pentru că e urât să te lauzi. Ce? Da, dar zic că e urât să te lauzi atunci când, nu știu, într-o prezentare, hei, fii atent ce facem noi, ce am făcut, case study și așa mai departe. Dar pot să dau un exemplu, Ghiță. Ghiță e un exemplu de content marketing foarte bun. Orice poză, există tensiune acolo, omul e în munte, sus pe munte, e gap-ul ăsta între viața de la țară, crescutul oilor și tehnologie, automat ai content. Și la posturile lui Ghiță, nu știu, aveai instant, nu știu câte share-uri, nu știu câte like-uri, nu știu câte... Da, el. Romul iarăși creează content relevant. Vezi, ăsta, exemplu cu Victor Răzvan Budapest. A strâns, nu știu, super multe impresii. N-am case study-ul acum, dar chiar un exemplu de succes. Mai avem o întrebare aici. Da. Două întrebări foarte strânse între ele. Dacă content în ziua de azi înseamnă mainly online. Deci am văzut foarte multe stories, evident că poți să le iei de pe online, să le duci pe TV, dar vreau să știu dacă locul unde se nasc poveștile mari este online. Nu cred că e numai online, deși acum e cel mai la demână instrument online. Dar poți să faci, nu știu, content cu, zicea Andreea, avem... Da, aș face completarea de voi. Da, prin content ar trebui să înțelegem absolut orice, de la un white paper, la un film, la un music video, la un blog post, la un eveniment, un street performance, orice. De exemplu, vă dau o campanie recentă, că tot vorbim de design și de creație, Yves Behar, cel care a refuz proiectul, a fost briefuit de către BMW cu Mini să creeze ceva pentru Mini, o experiență mișto. Și el a venit cu răspunsul, ok, trebuie să creăm o experiență în jurul lifestyle-ului de condus. Nu ne legăm de Mini,
a creat o jachetă, a creat un ceas, a creat un suport de telefon, a creat o groază de chestii, de obiecte, și asta este tot un conținut, o formă de conținut, a creat o groază de obiecte care au făcut experiența condusului mini mult mai mișto, mini motion. Conținutul chiar poate fi orice. Corect, dar ca să induci another behavior, trebuie să-l duci la nivel de viral, deci trebuie să atingi cât mai mulți oameni ca să influențeze în vreun fel. Da, corect, corect. Și mă gândeam și la partea de make stories, da? Deci dacă poveștile vând... Poveștile vând cel mai bine. Da. Deci poveștile și micro-communities, da? Da. Cam despre asta. Da. Întotdeauna, cum a spus mai devreme și Mugur, micro-comunitățile contează cel mai mult. Dacă pot să dau un exemplu, Mircea Tudor, cel care a luat de două ori Marele Premiu la Geneva, un român care este și antreprenor, și om de știință, și inventator, după ce a luat a doua oară Marele Premiu de la Geneva, nu a scris nimeni de el. Cred că știi povestea, am mai spus-o și anul trecut. Nimeni nu a scris. Ne-a sunat din Geneva și a spus, am luat Marele Premiu, este pentru prima oară în istoria festivalului de la Geneva, când România câștigă de două ori. Eu personal am înnebunit. E cineva de la DDB aici? Nu e. Am vorbit cu DDB, agenția cu care colaboram atunci, și am zis, hai să facem o campanie, să vorbim despre Mircea Tudor, pentru că în țara asta era o bimbo care divorța, nu știu ce se întâmpla, și peste tot la televizor nu se vorba decât despre acel divorț. Și am făcut o campanie care a apărut în Viz, și pentru că nu era preluată de foarte multă lume, pentru că aveam oameni de afaceri care nu dădeau foarte multe share-uri și like-uri, am făcut împreună cu Update Advertising, colegii noștri și partenerii noștri, tricourile cu Susținem Inovația, le știți? Tricourile cu am luat Marele Premiu la Geneva. Mergeam pe stradă, am fost la Mega Image și m-au oprit oamenii să-mi spună felicitări. Și zic mulțumesc. N-am luat eu, a luat România, cu atât mai mult. Ai nevoie de viral, ai nevoie de comunități. Viralul te ajută pentru că așa trece mai departe informația la oamenii care nu sunt neapărat targetul tău. Dar de cele mai multe ori vrei să se audă de ce ai făcut. Îmi cer scuze că am intervenit, dar mi s-a părut firesc, pornești de undeva, cum a făcut și Gândul, campania cu lui Vongu, au pornit un online, puteau să pornească foarte bine în print, puteau să pornească de oriunde. Dar să ajunge în online, că acolo e mult mai ușor să fii văzut de cât mai multă lume. Că ideea este acum să te vadă cât mai multă lume. Aș mai face o singură completare. Că vorbeai tu de schimbare de comportamente. Nu cred că un comportament poate fi schimbat printr-un viral, oricât de puternic ar fi. Îți trebuie o platformă de conținut pe termen lung, susținută, constantă, să poți să schimbi comportamente și atitudini. Oricât de mișto ar fi un viral, nu e de ajuns. Da. Mulțumesc. În momentul în care au venit propunerea să avem această sesiune despre marketing și de conținut, Imona mi-a spus că ar vrea să aibă în panel oameni care au joburi diferite. Și atunci, alături de un copywriter, l-avem astăzi alături, pe Sergio.